Salutare, prieteni! Astăzi ne jucăm niște geometrii. Da. Deci luăm coinuri și ăsta e primul videoclip în română cu Geometry Dash. Am bătut clavise pe vreau coinurile alea trei. Deci, cum îmi zic, clavise este un nivel destul de greu, ca pentru care timing-uri, ca de la UFO la care am trecut. Ok, am ajuns să de foarte repede. Oh my god, what is... Pe mine, like, cel mai prost coin. Cel mai prost coin, nivelul ăsta. Adică, serios, gameplay-ul arată șmecher, dar gameplay-ul nu e șmecher, prost gameplay. Ok, nu știu ce am făcut, dar e doar gameplay prost, și asta nu m-a plăcut. La ăla, la al doilea coin. Măcar nu mai știu ce vreau să vorbesc, frate. Așa fac eu. Măcar m-am adus aminte. Vreau să fie videoclipul da. Da, frate, mulțumesc. Și de aici o să tai până mai ajung departe. Mulțumesc. Da, ok, continuăm. Și aici am ajuns departe măcar. Am mai murit o dată de 2 ori. De când am zis eu că vreau să, oh my god. God, frate! Club se pare cel mai prost gameplay dintre toate celelalte 3 demonuri al lui Roberto Pala. Dacă iar mor la UFO cu timing-uri, îl trec de multe ori, de uneori de la baburi sau dau eu clip uneori foarte puțin early, adică la al doilea monstru. Acolo logic pot să mor, că Rob Top e nu așa de bun acolo nivelul. Yes! Te rog, te rog. Te rog. Te rog. Te rog. Bă-ți joc de mine și de viața mea. Serios. Serios, spike-ul ăla prost, dacă nu exista, dacă nu exista spike-ul ăla micuț, nu exista nici război. Era doar pace și nu era niciun război, absolut niciun război, dacă nu era spike-ul acolo. Dar uite de aia au fost 2 războaie mondiale și toate astea din cauza la spike-ul ăla. Și la unele albinuțe din Ship și UFO parte din B. Nu închid videoclipul până nu termin. Da, ok. Facem o parte a doua, nu acum. Papa, sunt foarte nervos. Mă lasă, hai.
Hai să mai continuăm. Dați-vă un like și subscribe, m-ar ajuta mult. Vă rog. Adică nu vă implor, dar dacă ați vrea să dați, aș mulțumi mult. Like și subscribe. Dacă ați da like și subscribe, aș fi foarte fericit. Hai, te rog, să nu mor la coin. Imaginați-vă dacă chiar o să mor la... Ok, am prezis că o să mor la coin. Dar nu înțeleg cum am murit, ce s-a întâmplat. Nu înțeleg cum n-am reușit să ajung acolo. Efectiv, nu înțeleg ce s-a întâmplat. Că am ținut eu, apăsat instant când am intrat în portal. Sau înainte să intru cu milisecundă înainte să intru în portal sau ce, că nu înțeleg. De ce nu am lăsat? Că efectiv s-a dus de parcă n-am făcut 2 clicuri. Așa s-a dus și s-a lovit de fața de blocul ăla. API connection failed. Check console for settings. Yes, n-am mai murit la... Oh my god! Ce e cu momentul ăla prost? Oh my god! Serios? Mai am atentul ăsta și o să închid videoclipul, că nu se mai poate, că mă enervează nivelul ăsta. Are cel mai prost gameplay dintre toate 3 dimensiuni. Pe locul 1 cel mai prost gameplay e Clapse, pe locul 2 e Theory Everything 2, dar ultimul attempt. Și Deadlock are, cred că, cel mai bun gameplay dintre toate 3 dimensiuni. Asta e ultimul attempt. Pa, prieteni, sper să aveți o zi bună. Dacă ați dat like sau un subscribe, m-ar ajuta foarte mult. Pa, sper să aveți o zi bună.